Că mor acum. La mulți ani! Uite ce. Nu se vede. Dar nu le vezi așa. Da, se vede. Se vede? Da, și eu. Nu se vede ce acolo. Trebuia mai aproape să fiu. Așa trebuia. Uite aici. Stai că nu le văd. Acum văd. Hai, mai filmează-mă ca să fie fain. Stai așa. Din partea asta. Așa. Stai. Exact, nu. Acum. Da, se vede că sunt tot felul de tâmpenii. Da. Apare lumini din alea. Pâc, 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 pâc. Filmează. Da.